Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip de Minecraft Utopia. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să activați clopoțelul. Dacă mai vreți să mai facem episoade de Minecraft, intrați în descriere foarte multe link-uri. Asta suntem alături de câinele nostru preferat. Ce s-a întâmplat cu Utopia? Ce s-a întâmplat? De ce nu mai o postăm? Faza este că această serie s-a dus pe activitate și nu a fost serie de voipovei. A fost o serie de SMP normal. Și dacă voi mai vreți să să continuăm această serie, ca să zic așa, ca să o continuăm, trebuie să dați un like, să vă abonați și să activați și clopoți, adică nu, să dați decât un like. Dacă vă este apreciată, o să o continuăm. Dacă nu, va începe o serie de SMP decât normală, nu mai va fi de voipoi. Dar asta, dacă nu se va termina, o să o continuăm. Că nici n-am bătut nici dragonul. Nimeni nu mai se joacă această serie. Am făcut câteva zile false. Gabi, uitați-vă ce a făcut numai. Uite ce a făcut Gabi. Vrea să facă ceva cu niște reguli. Nether. Hai să mergem în Nether. Acum, această serie s-a dus foarte mult pe activitate. Avex nu mai s-a jucat. Gabi nu mai s-a jucat atât de mult. Eu nu mai am jucat atât de mult. Da, nimeni nu mai s-a jucat această serie foarte mult. De ce? Nu aveam... Am făcut totul la maxim. Poate pe live următor vom bate dragonul și să va sfârși seria exact acolo. Dacă nu văd susținere la videoclipul ăsta, va trebui să începem o altă serie de SMP normal. Dacă nu vă susținut această serie, se va termina tot. Cineva mi-a făcut încă un portal de Nether aici, unde să ducem? Știu că lumea nu e mare, dar unde? A fost portalul nostru, hai înapoi Nether. Ca să mai explic. Toată lumea a găsit Netherite. Gabi a luat diamante din Creative. Alex e polițai. Avex. N-a făcut nimic, nu v-am observat, nu mi-a spus nimeni de pe eu, dar vă promit eu că eu mai am câteva proiecte să le fac. Dacă vreți să continuăm această serie, după câte v-am spus, trebuie să fie susținută. Că această serie este moartă. Nu mai am jucat nici pe Trovo, pe ea, nici pe nimic. Așa este? Marcă, da. Cred că poate ai Toată lumea a găsit Netherite, fără să zic eu, adică nu m-a întrebat nimeni dacă este o regulă de Netherite. Ăsta ce... Eu mai am o grămadă de proiecte pe această serie, în caz de mai vreți să mai ne jucăm. Dar, dacă nu o susțineți, va începe un alt SMP în care și dacă nu vă susține niciodată, îi vom închide direct. Ia vină înapoi, lumea nu-i mavă. Gabi. Unde a fost, mă? Gabi
a săpat sub drum și a făcut o... Ia vine să vezi și tu. A făcut... Uitați numai ce a făcut nebunul! Este normală chestia asta? What? Cum n-ai movit? Ia de-te puțin mai în față. Te-ai dat? Deci nu mă va spune nu pic și fac emoji. Haideți să văd în continuare ce a făcut Gabi aici. Opa! Hai, vino și pică în apă. Sau dau-te pe. Hai că mai pune și stai că n-te pe oameni. Asta. Gabi a făcut aici. Vedeți că a stupat totul cu concret. Ăsta. Stai un pic, că dau un barbecue. S-au întâmplat faze nebune în care n-aveam voie să le facem. Toată casa... Toată casa domnul câinele nostru pe ferat s-a dus. Ia să vedeți numai ce are pe casă, nebunul. A pus cineva, adică Gabi, bo. Deci. Masa... Ca puțin pe server, dar pe live-ul ăsta, pe care ne băgăm la o creație. Va urma, cred că va. 8 va urma un live pe Trovo. Mă cheamă Nocivi Grectând 9 și 8. Intrați acolo că o să-i ascultăm toată parcela lui Gabi Și pe mine... în Nedavec. Îi asupăm toată casa. La mine Q-Sanity 1, 2, 3, 4. Da, la el Q-Sanity 1, 2, 3, 4. Uitați numai nebunul ce i-a făcut, i-a stupat toată parcela. Eu cu Alex și cu el, cu Sanity, i-am acoperit decât parcela. Uitați ce i-a făcut voi. Asta e răzbunare pe bucăți. O luăm pe... Deci vă voi, dacă vreți o susțineți, dacă nu, voi începe un night SMP. Domnul șerif nu mai s-a jucat. David tot punea bubocuri. Ne-am ciutat pentru Purimae. Nu mi-a fost populară seria ca să vedem ieri Purimarul. A fost o ceartă mai nebunie, mai apresiu, mai emoționale. Totuși, dacă am asta aici, să rămână cap, da. Uitați, nimeni n-a cumpărat nimic de aici cu diamante. Nimeni. Ca să zic așa despre George. Papa, casa lui George, că asta este magazinul meu. Asta este casa lui Alex în care eu nu s-a jucat foarte mult. Uitați, aici nu avem ce ăsta aproape. Cam nimic. Cred că trebuie să fac un examen, dar nu pot. De unde aveai eu Dark Oak? What?
De unde avea 1, 2 tuvei, 4 și 29 și... Adică nu, 1, 2 tuvei, 4 stecuri de obsidian și încă 30. Asta era de pe creativ, gata. De unde avea Envil? Edwin, cred că poate ți l-a făcut. Sau ăla de la mine are meu. What the... Da, dar de unde atât Ivon? Ca să zic așa despre domnul, nu despre George, despre domnul David, tot construia destia în sus, dar stați un pic acasă, dar să pot, o să văd dacă mai merge și mie tridentul ăsta. Tridentul meu, papa, s-a dus, la revedere, bună ziua. Hai că mai merge tridentul meu. Aici la fața mea, ce nebunie, gata. Știi că mai bine mă late. Ăsta să facă. Poate mă SMP, nu mai contează. Dacă vreți să vă rog eu, dacă vreți să susțineți, va trebui să apăsați like. Eu mai am o grămadă de proiecte în care vreau să le fac cu Sanity, dar dacă voi o susțineți, o să le fac. Dar dacă cei mai jucători nu mai se joacă, eu n-am cum să mă joc eu cu Sanity. Cam atât a fost și cu acest miu bun video. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să activați și clopoțelul pentru mai multe notificări de fiecare dată. Eu v-am salutat și pa, pa. O să ne vedem pe curând.